Salutare internet și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Astăzi vom vorbi despre Oppo Reno 2Z. Practic un precursor al telefonului Oppo Reno de data trecută, cu câteva mici modificări și în continuare în același pachet interesant și cu acea estetică a la Oppo. Hai să vedem despre ce este vorba și bineînțeles să-l testăm, ne jucăm și știți voi povestea mai departe. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Înainte de a trece la treburile noastre, colegii noștri de la programare au nevoie de ajutor, așa că dacă tu te pricepi la programare sau ai un prieten care se pricepe la programare, dă și tu click și sau share la linkul din descriere și poate cine știe, o să fim colegi, mă rog, cu ei o să fii colegi și cu mine o să fii colegi. În zona aia. Ei bine, am telefonul aici, este Oppo Reno 2Z, este setat, dar mai întâi hai să aruncăm o privire asupra a ceea ce găsim în carcasă. Mari diferențe la ambalaj nu sunt față de modelul trecut, în schimb îmi place faptul că au păstrat aceleași linii de design. Suntem întâmpinați de una bucată plic, probabil cu papetăria aferentă și cam atât, exact. Aici era folia în care telefonul a venit ambalat. Avem 48 de megapixeli, ultra wide quad camera, ultra dark mode, ultra steady video. Aparent este un trend cu ultra în sus și ultra în jos. Ok. 8 GB RAM, 128 de GB spațiu de stocare intern, 4000 de mAh, VUC Flash Charge 3.0 și un ecran AMOLED de 6,5 inch panoramic display. Deci ăsta este încă un termen pe care îl aud la faptul că avem pur și simplu un display de sus până jos. În cutie mai găsim una bucată husă de silicon, cablul de alimentare și încărcare USB tip C, încărcătorul Baban 5V 4A, mai departe, exact ca și la modelul trecut, o pereche de căști cu jack 3.5, ceea ce mi se pare foarte interesant. Îmi place pachetul acesta, îmi place să văd că Oppo își dă silința sau și-a dat silința în acest segment de preț. Probabil am zis exact același lucru și la Oppo Reno 1, dar nu pot să nu apreciez acest lucru. Iar acum hai să ne îndreptăm atenția către Oppo Reno 2Z. La prima vedere, telefonul îți ia privirea, sau mai bine spus îți întoarce privirea, pentru că are un finisaj foarte interesant. Evident, este sticlă pe spate, sticlă pe față, un magnet de amprente, după cum puteți observa, și ramă de aluminiu. În schimb, îmi place foarte mult acest alb. Cred că este singurul telefon alb care chiar îmi place cu adevărat, în ideea în care reflectă lumina foarte interesant. În funcție de cum pică lumina, ai acest efect de alb sidef, alb perlat și îmi place extraordinar de mult. Bun, dacă tot suntem pe partea din spate, avem așa, uite aici, Oppo, designed for Reno, ok, cele 4 camere, iar aici avem o mică biluță care te ajută în momentul în care pui telefonul pe o suprafață plată să nu zgârie camera. Avem și blitz tot aici pe spate, nu este sub sticlă. În schimb, camerele toate sunt sub acest strat de sticlă, sunt protejate, ceea ce îmi place foarte mult. Pe laterala din stânga avem cele două butoane de volum, pe laterala din dreapta avem butonul de power și sertarul. Și sunt curios să vedem ce fel de sertar avem. Wow! Este un sertar de plastic, atenție, foarte mare când îl pui, pentru că nu are gaura aici pe sertar, ci mai degrabă gaura este pe rama telefonului. Deci foarte mare atenție în momentul în care pui sertarul la loc, să nu-l pui cumva invers, să-l forțezi și să rămână componentele acolo în interior. Dar îmi place foarte mult că nu avem un sertar hibrid și pentru asta Oppo are o bilă albă. În partea de jos a telefonului avem grila pentru difuzorul principal, mufa de alimentare și încărcare, gaura pentru microfon și o mufă jack audio 3.5. Iar în partea de sus avem câteva schimbări în design. Avem o cameră de tip pop-up, cea pe care am mai văzut-o până acum și la alte modele de telefon, și gaura pentru microfonul secundar. Cântărește undeva la 195 de grame și are 8,7 mm grosime. Deci nu este cel mai subțire telefon din lume, dar este foarte confortabil și îmi place că avem un ecran
fără notch, fără punch hole, fără absolut nimic. Acum, hai să vedem cum se descurcă, să vorbim puțin despre display. În cazul în care nu ați observat, avem și un senzor de amprentă sub ecran, care merge destul de rapid și îmi place foarte mult. Că nu stau 224 de ani ca în cazul altor telefoane. Avem un panou AMOLED, 6,53 inch în diagonală, 2340 pe 1080 de pixeli și avem și o densitate de 395 de pixeli per inch, ceea ce înseamnă că este un ecran foarte calitativ, un ecran care este în stare să reproducă culorile foarte vii și ai acel eye candy pe care îl vrem cu toții. Pe partea sistemului de operare avem ColorOS 6.1, skin-ul celor de la Oppo, iar Android este versiunea 9.0 plăcintă. De asemenea, avem și un procesor MediaTek MT6779, sau mai bine spus Helio P90, pe 12 nanometri. Nu este un procesor extraordinar de puternic, dar este un procesor care permite o performanță destul de bună. Hai să aruncăm o privire în Geekbench, pentru că am făcut acest test sintetic. 392 de puncte în single core și 1492 de puncte în multicore. Asta înseamnă un scor decent, numai bun pentru rețele de socializare, filme, Netflix, YouTube și așa mai departe. Poți să faci și multitasking, în schimb, nu fi foarte sever cu acest telefon pentru că nu este un procesor mid-range. De asemenea, flash-ul telefonului este UFS 2.1. Spre deosebire de un telefon care are MMC, acesta ar trebui să se miște ceva mai fâșneț. De ce? Pentru că flash-ul, sau mai bine spus spațiul de stocare, mediul de stocare în sine este ceva mai rapid față de un MMC. Iar acum hai să vorbim și despre camerele acestui telefon. O alegere destul de interesantă în ceea ce privesc senzorii, 48 de megapixeli f1.7 senzorul principal, 8 megapixeli f2.2 senzorul secundar, este un senzor ultra-wide, sau mai bine spus o lentilă ultra-wide. Al treilea senzor este alb și negru, este de 2 megapixeli f2.4, iar acest senzor te va ajuta să faci fotografii mai bune atunci când luminozitatea este foarte scăzută. Iar în final avem și 2 megapixeli f2.4, un senzor pentru adâncime. De asemenea, camera este capabilă să filmeze 2160p 30 de cadre pe secundă și 1080p 30 de cadre pe secundă cu stabilizare electronică. Nu avem stabilizare optică. Asta înseamnă că va trebui să ai o mână destul de stabilă, să folosești un trepied sau un gimbal pentru telefonul mobil. În ceea ce privește aplicația de cameră, ei bine, este foarte simplu de folosit. Avem un layout clasic, aici avem modurile, aici avem butonul care face schimbarea între 1, 2 și 5x. Aici avem, evident, butonul pentru galerie, butonul pentru camera de selfie și pentru că tot vorbim de camera de selfie, hai să o pornim. Camera de tip pop-up o avem aici. Salut! După cum puteți observa, există o oarecare distorsiune a imaginii către marginea cadrului, să-i spunem așa. În schimb, cum te-ai mutat pe mijloc, hai să ne facem și un selfie. Ok, ia să vedem. Wow! Deci se văd firele de păr din barbă. Dacă editezi fotografiile, nu știu, în Lightroom pentru telefonul mobil sau Snapseed, chiar ai niște selfie-uri foarte interesante. Sunt destul de detaliate și, sincer să fiu, chiar îmi place această cameră de selfie. Plus că are și acel efect wow din cauza, sau mai bine spus datorită acestui pop-up. În final mai am câteva chestii să vă spun despre acest telefon. Avem așa, conectivitate Wi-Fi, 5 GHz dual band, Bluetooth 5.0, NFC, iar pentru cei care încă mai ascultă radio, avem și un receptor FM. Așadar, ai pachetul complet pentru entertainment, cu un ecran bun, o calitate audio foarte bună pentru acest telefon și fast charge baterie de 4000 de mAh. Ce poți să vrei mai mult de la un telefon mid-range? Ei bine, uite că ne apropiem și de finalul acestui videoclip. Iar impresiile despre Oppo Reno 2Z sunt cât se poate de bune. În continuare rămâne un mid-ranger de primă clasă, dacă pot să mă exprim așa, adică este un telefon foarte bun pentru acest segment de preț. Îmi place designul, este un design modern și actual chiar și acum în 2020 când îi fac review-ul, chiar dacă el este apărut anul trecut pe piață.
avem o alegere interesantă asupra camerelor, își fac treaba foarte bine și pe mine m-au lăsat surprins, chiar dacă, ei bine, poate numele nu-ți sună ție așa cunoscut sau poate nu am testat noi foarte multe telefoane de la Oppo. Cu toate acestea, calitatea foto este suficientă, este cât se poate de bună și nu am absolut nimic ce să comentez asupra acestui fapt. De asemenea, la capitolul multimedia, datorită ecranului și, bineînțeles, calității audio, telefonul se simte foarte bine, adică te poți bucura de filme, videoclipuri pe YouTube și așa mai departe. Iar când vine vorba de multitasking, ei bine, acel MediaTek se descurcă. Dar când vine vorba de gaming, mai scârție pe aici, pe acolo, se va încinge și nu vei avea acea performanță întâlnită la telefoanele cu procesoare Snapdragon și așa mai departe. Per total, mi se pare un telefon foarte interesant, iar singurul lucru pe care l-am de comentat poate ar fi un pic sistemul de operare. Mai au puțin de modificat pe aici, pe acolo pentru a face o experiență omogenă, dar mi se pare o abordare fresh asupra unui sistem de operare precum Android. Așadar, nu văd de ce nu ai acorda atenție acestui model sau modelului de data trecută. Până data viitoare știți ce aveți de făcut, nu uitați să verificați descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate și totodată dați-vă cu părerea despre acest telefon în secțiunea de comentarii de mai jos. Salut!